proiectele pe care le avem în curs, și sunt două foarte relevante, unul acela care este în plină implementare, suntem la nivel de autorizație de construire, sperăm să obținem de la Primăria Giurgiu cât mai repede pentru teatru de vară, și va fi un teatru de vară deschis, nu închis, asta vă asigur și vă garantez. Avem un proiect de aproximativ 12 milioane de lei acolo pentru reabilitarea și modernizarea teatrului de vară. Și tot cu banii pe care i-am economisit din zona de cultură care ne-au fost alocați, încercăm ca pe terenul pe care îl are în proprietate Consiliul Județean vis-a-vis de Spitalul Giurgiu să creăm o zonă de agrement pentru tineri. Și chiar acum când vorbesc cu dumneavoastră, vă spun că am decis ca acest proiect să vi-l prezint vouă înainte de a-l aproba în Consiliul Județean, să vedeți dacă ceea ce ne propune proiectantul care realizează studiul de fezabilitate vă convine și este ceva care vă încurajează să petreceți foarte mult timp acolo. E o zonă de relaxare și de distracție pentru tineri.